Zonele de perversiune sexuală oare influențează partea de sănătate masculină? Vorbim strict de ce am povestit până acum, disfuncții sexuale, erecție. Psihic e un subiect vast pe care o să-l abordez într-o altă discuție, dar din perspectiva profesiei tale întreb. Câtă vreme mentalul e în echilibru cu componenta fizică, nu. Numai că problema e că, în mod sigur, la un moment dat, mentalul lui va fi afectat. Deci asta este clar. Adică el undeva are o problemă, el undeva patinează grav de a ajunge să facă asemenea perversiuni sexuale, care îi generează un balast care se adună undeva. Și la un moment dat ceva se va întâmpla. Adică asta nu e decât o chestiune de timp. Dar dacă eu îl văd, de exemplu, într-un moment în care el e echilibrat fizic, din punctul meu de vedere e ok. Iar trebuie el să considere că nu e ok. Am mai avut care au venit în cabinet și mi-au povestit în ce fel, cât fac, cum fac, ce fac. În rest era ok și că au venit doar să vadă dacă sunt bine azi. Funcțional era ok. Chimic și fizic și fiziologic ok. Dă-i înainte. Până când? Până poți. Psihic sunt alte lucruri acolo, dar, așa cum am zis, e un alt subiect.